Am forța să-i arăt cel mai frumos zâmbet. 15 ore la cușetă și poți spune călătoria noastră în timp, spațiul în care împărțim sandvișuri și apă. Fericită că o să treci munții pe care nu i-ai văzut niciodată. E prima ta evadare, primul balon cu energie. Picioarele tale, la cei 18 ani, vibrația lor spumoasă, când am trecut podul Salinii și rochița a ridicat valuri de frică. Mult te-ai mai adâncit în lumina electrică a câmpiei și am făcut din povești corpul nostru comun. Aș fi întins mâna pe geam să te ajung din cealaltă parte, cum am fi trecut atunci printr-un tunel și acolo era tot ce se putea întâmpla. Dar realitatea mesajelor a fost mai puternică. Am pierdut semnalul și frumusețea ta răcoroasă. Eu vin din această lume în care folclorul plânge pe bituri electro, în care tot ce ai citit și te-a mișcat, rupând nodurile blocaj, a fost horoscopul zilelor de vară, când am lăsat mahmureala în lumina apei și a fost durere. Acolo curge plasticul și telefonul aruncat, mesajele de ură. Cei care m-au văzut singur pe terasă, în echipamentul meu de munte, au râs, având din asta forță. Ego-ul meu făcu țăndări în mintea lor, cum nu a mai simțit nimic atunci pentru tine și a fost pace. Nu mai ești energie și micile tale răutăți, care te făceau atât de frumoasă, sunt acum parte vizibilă a altui câmp.